Draperiile erau trase, era mijlocul lui august și canicula ar fi topit-o dacă aerul condiționat nu i-ar fi bătut drept în ceafă. Tânăra și-a șters palmele asudate de pantaloni și s-a prefăcut că se uită în telefon. 11:59. Tatăl ei o lăsase mai devreme cu mașina și o condusese până în casă. Nu i-a mai repetat când a plecat că va fi acolo când va ieși, privind-o în ochi, încercând să-i redea încrederea pe care ea nu o mai avea. Dar știa că o așteaptă afară, fumând, sprijinit de portiera Loganului alb, privind îngrijorat în stânga și în dreapta străzii, agitat, cu spaima vizibilă pe chip ca o pată roșie pe obraz, ca un semn de naștere. Îi însemnase, pe el și pe mama ei, pe toată familia, cu acea pată. Toți purtau acum un stigmat și puteau să spună la infinit acele vorbe goale, nu a fost vina ta, că nu le mai credea. Tatăl ei nu se mai putea bucura de răcoarea de sub stejarii care îi mărgineau strada, nici de acea oră de dolce farniente pe care trebuia să o petreacă așteptând-o, nimic nu i-a alungat dunga adâncă dintre nas și frunte, nimic nu-i mai părea lejer, ușor, nici munca din curte, nici meșteritul la motorul mașinii, nici spălatul vaselor alături de soția lui. Nu mai zâmbise din clipa în care o sunase, acum aproape un an, îngrijorat, și ea n-a răspuns de prima dată, nici de a doua, nici în toate celelalte 10 de ori cât sunase, din ce în ce mai disperat, căutând-o apoi pe la cunoscuți, prieteni și rude, ca să afle că nimeni nu știa nimic. Nimeni nu știa nimic. Nimeni nimic. Acum încercau să nu facă zgomot prin preajma ei. Tăceau când intra în bucătărie să ia un pahar cu apă, tăceau și o îmbrățișau ca să-și ușureze piepturile grele, pline de un caleidoscop sinistru de emoții, de la ură la iertare, pentru că erau credincioși, de la speranță la deznădejde, de la rugăciuni la blesteme, pentru că Dumnezeu îi părăsise într-o după-amiază de noiembrie. În casa înainte veselă, niciunul nu mai făcea o glumă, nici măcar televizorul nu mai porneau, muzica veche pe care o ascultau nu mai avea sens. Era doar liniște și singurele discuții în șoaptă erau legate de ea. Dacă e foame, dacă doarme, dacă și cât plânge, la ce se gândește, ce vrea să facă. Dacă rememorează seara aceea sau încearcă să uite, dacă poate să uite, sigur că nu va putea, sigur că o va urmări toată viața, sigur, dar poate în timp și ei se opreau, se priveau și încercau să nu plângă și ei pentru a mia oară. Niște pași grei făcură podeaua să vibreze. Bărbatul care s-a evit la intrare, de pe coridor, era înalt și masiv, puțin grizonat, cu ochelarii coborâți pe vârful nasului, răsfoia niște hârtii dintr-un dosar. Pasul și vigoarea îi se domoliseră. Podeaua nu mai vibra, părea că își reține greutatea printr-un pact făcut cu gravitația. Maria a întrebat-o blând, fără să-i întindă mâna. Da, te rog să mergi în cabinet. Te rog să mergi în cabinet, este prima ușă pe dreapta. Vin și eu imediat. Maria s-a așezat pe canapea, stingheră. Nu mai fusese niciodată la psiholog. El i-a zâmbit liniștitor. Maria, eu sunt doctorul Matei. În mod normal, în astfel de cazuri, te-aș fi lăsat pe tine să-mi spui de ce ești aici și ce anume vrei să obții în urma terapiei. Dar date fiind circumstanțele în jurul situației tale, unele lucruri despre ce ți s-a întâmplat au ajuns deja la mine, inclusiv câteva detalii oferite de Ana Maria Dunca, avocata ta, când m-a sunat să mă întrebe dacă mă pot întâlni cu tine să discutăm. Nu vom vorbi decât despre ceea ce simți tu că poți să vorbești în momentul de față. O luăm încet, în ritmul tău. Bine? Da. Bun. Atunci, dacă vrei, aș vrea să-mi spui cum te-ai simțit în ultima săptămână. Maria a ezitat. Ultimele luni din viața ei fuseseră ca o naștină din care se trezea și prin care traversa, cu pașii năclăiți de măl, fiecare zi și noapte. Pierduse noțiunea timpului împreună cu mai multe kilograme, ochii deveniseră mari și sticloși și trupul, complet acoperit de hainele care îi erau largi, nu mai simțise gustul mâncării de multă vreme. Își cuprinse brațele și nu răspunse. Stomacul o ardea, o durea totul. Văzând că nu spune nimic, doctorul Matei se mută puțin în scaun. Părinții tăi spun că nu mai mănânci de câteva zile. Așa e, nu pot. Mirosul de mâncare îmi face rău. Când a început să-ți facă rău? De când m-am întors acasă de la spital. De ce ai fost la spital? Pentru că vreau să mor, pentru că era insuportabil, pentru că nu mai am nicio speranță, pentru că mi-era mai ușor să renunț la viața asta decât să încerc să o repar, știind că nu mai poate fi reparată niciodată.
pentru că poate cealaltă va fi mai bună, pentru că mă sugrumă toate imaginile pe care nu mi le pot scoate din cap nici când dorm, pentru că în vise și în momentele când nu mai pot să fac vocea aceea din capul meu să tacă, sunt din nou acolo, în câmp. Pentru că m-am uitat în oglindă la mine goală, acum după ce toate rănile de pe trup s-au vindecat, și m-am întrebat de ce vânătăile și zgârieturile nu au rămas pe mine ca niște tatuaje, să arate cât de distrusă sunt, să existe un semn incontestabil a ceea ce s-a întâmplat, pe care pot să-l arăt tuturor celor care nu mă cred, pentru că în fața lor pare normală, când sunt dezbrăcată pare normală, dar ceva îngrozitor s-a întâmplat și există oameni care nu mă mai cred pentru că nu văd nicio dovadă. Sunt la fel ca înainte, doar ceva mai osoasă, dar nu sunt și nu voi mai fi niciodată ca înainte. N-am spus nimic din toate astea. Am vrut să mă sinucid. Ai vorbit cu cineva despre asta, despre gândurile pe care le aveai? A întrebat-o doctorul. Nu. Cum au fost zilele dinainte să iei decizia asta? La fel ca toate celelalte. Cum? Descrie. Am stat în casă, în camera mea, am citit, am dormit, am vorbit cu părinții despre ultimele știri. Ei nu mai dau voie să mă uit pe internet să citesc ce se mai spune. Cu avocata noastră, doamna Dâncă, despre caz, nimic deosebit, la fel. Nu s-a întâmplat nimic ieșind din comun în perioada aceea? Nu știu, nu mi-amintesc. De fapt, cineva spusese ceva unuia dintre ei pe Facebook și a văzuse pe un site un print screen al comentariului. Lasă-mă că scap tu și de asta, data viitoare tu o fuți și eu o bat. Ha, ha, Gina. Cruzimea ei fusese ultima picătură. Ai spus că ai citit. Ce? Așa am spus? Îl întrebă ea tresărind. Da, ce ai citit? Niște romane, o carte despre zootehnie, vreau să fiu fermier. Tata are un teren mare, moștenire de la părinții lui, unde plănuiam să facem o fermă după ce terminam eu facultatea și să o finanțăm prin fonduri europene. Vreau să dau la ASE. Acum nu mai vrei? Ce sens mai are? Tu crezi că nu mai are niciun sens? Nu poți nici să ies din casă. Cum să mă duc la facultate? Cum să mă întorc apoi să fac o fermă în satul în care... Nu mai vreau să stau aici. Vreau să plec. Dacă aș putea, l-aș ruga acum pe tata să mă duc undeva departe. Dar nici asta nu pot să fac. Ce te împiedică? Nu am unde să mă duc. Și mi-e frică să fiu singură. De un an de zile n-am fost niciodată singură. Peste tot sunt ori cu mama, ori cu tata. El e chiar acum afară, mă supraveghează. Mă apără de orice ca un gladiator, până la moarte. Cred că se învinovățește foarte mult că nu m-a putut proteja când am avut cea mai mare nevoie de el. Tu îl învinovățești? Nu, deloc, nu e vina lui. Dacă nu e vina lui că nu te-a protejat pentru că nu avea cum, atunci tu de ce te învinovățești dacă nu era nici în puterea ta să te aperi? Maria fixă paharul de pe masă și vorbi atât de încet că doctorul Matei trebuie să se aplece în față ca să o audă. Trebuia să fi putut. Trebuia să nu lasă mi se întâmple. Trebuia să mă fi luptat mai mult. Trebuia să mă fi urcat în mașină cu ei. Trebuia să fi fost mai deșteaptă. Numai proastă putea să facă ce am făcut eu. De asta oamenii spun ce spun, că eu am fost de vină. Că dacă eram o fată bună cu minte, nu pățeam nimic. Că am primit ce-am meritat. Crezi că asta meritai? Nu știu. Nu am făcut rău nimănui. Mă refer la rău adevărat. Mi-am bărfit colegele nesuferite, am făcut sex cu prietenul meu, am fumat cu colegii în spatele școlii, am băut vin la ziua unei prietene, mi-am mințit părinții despre o notă proastă la matematică, dar am recunoscut când am îndreptat-o, am furat o portocală de la magazin într-o zi când nu aveam bani și mi-era poftă, am găsit un lănțișor de argint în bancă la ora de biologie și nu i l-am dat profesoarei, l-am păstrat și acum l-am în cutia cu amintiri din liceu, am chiulit de la sport. Mai mult nu am, cam atât.